să vă spun câteva cuvinte de îndrumare și de trăire. Ne aflăm între două praznice. Praznicul schimbării la fața Domnului și praznicul adormirii Maicii Domnului. Și iată că-i post. De la 1 până pe 14 august suntem într-un post al adormirii Maicii Domnului. Ferice de cei care țin postul, ferice de cei care se roagă și au încredere în Maica Domnului. Noi îi fericim, pe ceilalți îi plângem, că-s de plâns și au de plâns și ei mult. Că dacă o plâns Domnul Hristos pentru păcatele noastre, vom plânge și noi. Să fiți ferm convinși de lucrul ăsta. Nu scapă om de pe fața pământului să nu-și plângă păcatele. Dacă o plâns Dumnezeu pentru noi și dacă plânge Maica Domnului pentru noi și rabdă multe, să nu creadă cineva că va scăpa. Nu interpretați greșit. Am auzit, îmi spuneau părinții pe aici. Deci, părinte Stareț, vedeți că oamenii înțeleg greșit? Da, au mintea smintită. Și atunci oamenii înțeleg greșit. Ei zic, auziți ce au zis? Tot lucrurile astea, că părintele Stareț o blăstăma. Îți blăstămați ei și faptele lor. Și îți blăstămați ei cu faptele lor, cu gândirea lor, cu trăirea lor. Nu! Trag numai niște semnale. Eu trag niște semnale de aici, din fața Sfântului Altar, că mintea omenească e pervertită, căzută, întunecată și atunci nu înțelege. Și ce să facem? Dacă nu înțelegem, tot zicem, până dă Dumnezeu de tot înțelege câte unul. Și știți când înțeleg oamenii? Când îl doare. Când vede că nu mai are scăpare, când îi spune doctorul că are cancer și gata, nu mai scapă. Atunci vine la mine și apoi îl întreb, ai mâncat, dragă, carne? Vinerea și miercurea am mâncat, părinte. Ai ținut posturile? Nu le-am ținut, las că le ții de acum. Las că ții, dragă, de acum și ții schinarea la boală și ții schinarea la greutate. Că de aici vin năcazurile și greutățile. Nu că blastămă, părintele, că ăsta nu-i blăstăm. Știți ce înseamnă blăstăm? Păi blăstăm, păi zice-te, blăstăm în numele lui Hristos. Ăla-i blăstăm, când zice părintele. Dar nu am zis așa ceva, decât am tras atenția într-o duminică că cânta aici boxele în timpul liturghiei. Și am zis, uite, ăștia sunt bolnavi de mâine, sau nenorociții de mâine care vin la noi, pentru că nu știu să respecte o liturghie, nu-i așa? Nu știu să respecte un har, un dar de la Dumnezeu dat pe fața pământului, pe lângă că nu se roagă ei, mai tulbură și pe cei care vin la Sfânta Liturghie. Aia nu era blăstăm. Am tras o atenție. Uite, năcăjițul de mâine, adică tineretul de astăzi, care sar ca caprele acolo, și bolnavii de mâine. De-aia am tras atenția, ca nu Nabucodonosor, așa am zis că vor umbla. Păi citiți viața, să vedeți cum mânca iarbă și cum mânca baligă Nabucodonosor, împăratul care îi se închina lumea de pe pământ, pentru că s-o lepădat de Dumnezeu cel adevărat. Și El și-a făcut chip de aur și să-i se închine lumea Lui și atunci uitați-vă unde au ajuns. De mânca iarbă ca animalele și mânca baligă. Împăratul cel mare care îi se închina lumea, știți, de frică. Și atunci am zis, uite, așa ajung, că nu să tem, așa și spunem noi din fața Sfântului Altar, de Dumnezeu nu te temi, de om nu te rușinezi, și atunci nu te mai rogi, nu mai postești, nu te mai duci la biserică, nu mai ascultăm de rânduielile lui Dumnezeu. Și atunci este de plâns. Faptele astea sunt de plâns.
Și, dragii mei, pentru că suntem între cele două prasnice mari, schimbarea la fața Domnului, s-a făcut fața ca soarele, veșmântul ca lumina. Păi de unde avea asta? De unde venea? Mormântul Sfânt, de unde scoate lumina? Care vine Sfânta Lumină? De unde? Din interiorul lui. Deci Sfântul Mormânt scoate Sfânta Lumină din interiorul lui. Domnul Hristos, de unde a scos Sfânta Lumină? Din interiorul lui. El e Dumnezeu. E Dumnezeu luminii, izvorul luminii. Păi de unde să iasă lumina, dacă El e Dumnezeu adevărat și om adevărat? Și iată, dragii mei, că v-am spus ieri, că le-au apărut acolo Domnului Hristos, Moise și Ilie, pentru că nu puteau să-i vadă fața. Că El e Dumnezeu și iată că Dumnezeu s-a făcut om, ca să poată să-i vadă fața. De asta Domnul Hristos l-a chemat și pe Moise și pe Ilie, că au postit mult și s-a rugat și ei nu au putut să-i vadă fața. Și aici, la schimbare, la față, iată că îi văd fața Domnului Hristos, fața lui Dumnezeu, pentru că El a îngăduit să vie, să-i vadă omul fața. Vedeți, omul nu putea să-i vadă fața lui Dumnezeu. Așa strălucește Dumnezeu de tare. Da, cum zicem într-o pară de ieri, arătând ucenicilor tăi slava ta cât li se putea, cât să poate, numai atâta, că nu au putut mai mult, că au căzut jos și ei și nu au putut să vadă mai mult. Și atunci, tocmai din cauza asta, noi nu putem vedea mai mult înțelepciunea, harul, puterea, lumina lui Dumnezeu, atât cât putem noi. De asta avem preoții noștri și duhovnicii noștri, ca să ne îndrume, să putem vedea și noi, să gustăm ceva din Împărăția lui Dumnezeu. Și gustăm mult. Noi aici, pe pământ, gustăm mult. Luăm trupul și sângele lui Hristos prin dezlegarea patimilor și păcatelor de pe noi. Iată că ne se dăruiește trupul și sângele lui Hristos, care este Dumnezeu și îmbrăcat în slavă. Dar cine dintre dumneavoastră a văzut vreodată slava? Niciunul. Vă spun eu, a văzut Peter și a văzut Will. Altceva nu a văzut nimic. Că-s ochii pământești plini de patimi și de păcate. Și atunci sfinții și mari trăitori ei au văzut slava lui Dumnezeu, au văzut strălucirea Lui. Și noi vedem strălucirea soarelui. Mai vedem ce strălucire a becului, nu? Mai vedem și noi câte o strălucire din asta. Dar mai vedem câte o minte luminată. Nu-i așa? Că profesorii noștri care ne învață, doctorii, când ne ducem la ei, preoții, duhovnicii, când ne ducem la spovedanie, ce minte luminată au. Nu-i așa că ne învață și ne spun ce trebuie să facem pentru sănătatea noastră trupească, chiar și pentru cea sufletească. Iată că Dumnezeu, în strălucirea Lui, în lumina Lui, a lăsat și oameni luminați pe pământ care să ne ducă către lumină, să nu ne tragă la întuneric. Și atunci noi trebuie să apreciem lucrurile astea. Nu chiar să ajungem ca preoți și duhovnici să nu mai poți trage atenția nici din fața altarului, să zici, vezi că nu-i bine să curvești. Dar știi că nu-i bine. Nu vedeți că vor să aducă la rang de lege? Nu? Să le deie lege la homosexuali și la lesbiene în Parlamentul României. Nu? Vor să aducă la rang de lege, adică de virtute. Auzi, Domnule, că ar fi nu știu ce, Domnule, numai atâta să-i întreb, nu ți-ar place copilul tău să fie așa? Fata ta sau copilul tău să fie un homosexual sau o lesbiană. Păi atunci, de ce vrei să dai legea aia? De ce vrei să faci așa? Sau cum ai apărut, mă, tu pe lume? Din doi homosexuali sau din două lesbiene? De unde ai apărut, mă, pe lumea asta? Dintr-o
familie, mamă, tată și copil. Vedeți că trebuie adusă la rang de lege familia. Noi trebuie să ne apărăm, dragii mei. Să știți lucrul ăsta. Și să o apărăm, să nu stați așa că pică de undeva. Nu, apărați-vă credința. Și nu stați cu cei care hulesc numele lui Hristos. Că uitați-vă dumneavoastră și în viețile Sfinților. Sfinții au dat pălni, domnule, împăraților. Și au dat pălni celor care închinuiau când huleau numele lui Hristos. Adică nu-i de îngăduit. Să știți că dacă pe mine mă hulești și mă bajocorești, poți să zici ce vrei. Dar când îl hulești pe Hristos al meu și Dumnezeul meu, îți dau palmă, Domne, că nu pot suporta așa ceva. E neîngăduit la așa ceva, dragii mei. Eu nu pot îngădui ca Dumnezeul meu să fie bajocorit în fața mea. Eu sunt cel care mă rog lui și cred și te închin lui. Cum zice acolo, la botez, te închin lui ca unui împărat și Dumnezeu. Păi închine-te lui ca unui împărat și Dumnezeu. Nu sta cu ăla care îl hulește și îl înjură. Stai la masă cu el sau stai la taclale cu el. Dă-i o palmă. Da? Nu îngădui. Nu stau cu tine. Nu îngădui așa ceva. Dumnezeul meu să nu fie bajocorit în fața mea. Pentru că eu mă duc în fața icoanelor. Eu mă duc în fața lui Hristos, în fața Maicii Domnului, mă rog și îmi plâng patimile și păcatele și Dumnezeul meu. Dumnezeul meu nu trebuie batjocorit. Nu-ți dau voie să-l batjocorești. Du-te unde vrei, în altă parte. Dar nu în biserica mea, nu în fața mea, este, nu în casa mea, nu în familia mea. Acolo nu îngădui. Dragă, dacă vrei, îmi respect credința și trăirea mea duhovnicească dacă nu du-te cu Dumnezeu. Și atunci trebuie să fim foarte tari în credință și nu răi. Să nu credeți că dacă am zis că să dai palmă, chiar acum să te duci să-i dai palmă. Poți să-i întorci spatele și i-ai dat o palmă. Adică i-ai dat o palmă, că asta înseamnă să-i dai o palmă, să-i întorci spatele, Dom'le. Nici nu stau la discuții cu tine, că tu mi-ai hulit Dumnezeul meu. Vedeți? E mai mult decât o palmă, decât când îi întoarcem fața cuiva sau spatele. Nu stăm la discuții să fie Dumnezeul meu hulit. Nu îngăduiți lucrurile astea și arătați-vă credința. De-aia tot am spus, ea trebuie să fie lucrătoare. Dacă tu ești un om care te rogi, dacă tu ești un om care postești, dacă tu ești un om care îți faci datoria, să o faci tot timpul, să știi? Chiar dacă mai dur câteodată, dar asta e datoria, mi-am făcut datoria credinței mele. Dragii mei, e postul Maicii Domnului, spoveriți-vă, duceți-vă la biserici, haideți la mănăstire aici, că vă așteaptă părinții, fiecare zi vă vor deslega. Să știți, nu trebuie să-i anunțați când veniți la biserică, când intrați în biserică, spuneți totdeauna la un călugăr sau la cineva care e de acolo, uite, am venit, vreau să mă spovedesc. Și părintele, care e prima întrebare când te spovedești, ai ținut postul? Asta e prima întrebare. Ai ținut postul? Nu, păi ține. Altfel nu te pot deslega. Vedeți? Pe urmă te întreabă celelalte patimi și păcate și răutăți. Dar prima dată te întreabă de credința ta. Dacă tu zici că ești ortodox, apoi ții postul. Și te rogi seară și dimineață și îți faci rânuiada. Și atunci tu ești un om în dreapta credință. Uitați-vă că astăzi o prăznuim pe Sfânta Teodora de la Sfântul. Vreați auzit viața și le spuneam părinților, ce viață frumoasă. Dar cât de greu i-a fost, Sfinte. Ați văzut? 60 de ani să trăiască într-o pustie, să nu știe nimeni de ea, numai duhovnicul ei știa. Și a murit părintele. A murit părintele ei duhovnic, care o spovedea și o împărtășea și nu mai știa nimeni de ea. Și 20 de ani nu știu nimeni de ea. Păi nu mai știu nimeni.
Nici ce-o mâncat, nici dacă o mai dormit, nici dacă o mai avut ceva sau undeva. Dragii mei, nu ți-e ușor să te duci undeva, să n-ai nimic. Cu și pomii și uite așa, sau animalele de din prejur. Gândiți-vă dumneavoastră câtă ispită acolo. Că zicem că e greu într-o familie. Că e greu, dar ai ce mânca, ai ce te îmbrăca. Nu? Și dacă te doare, te mai mângâie cineva, dar nu a avut pe nimeni, dragul meu, decât sus cerul și jos pământul. Păi vedeți, aici e trăirea Sfinților mari, trăitori, și nu dat înapoi. Că s-au îmbolnăvit, că au avut ispite de la diavolul, cum zicea acolo, și ispite de stânga, și ispite de dreapta, și de toate felurile. O îngăduit pentru că Dumnezeu așa-i trece pe oamenii Lui ca să aibă experiență. Că n-ai cum să ai experiență dacă nu te-o năcăjit cineva și n-ai putut să-l ierți și să te rogi pentru el. N-ai unde să știi de unde ești un om. Vedeți? Numai când te năcăjește cineva și când treci prin ispita aia, tu atunci știi, bă, pot să rab, pot să mă rog sau pot să iert. Vezi? Aici, când treci prin ispita aia, tu atunci dai examenul de mântuire. Iar Dumnezeu să-l dați să fie frumos. Țineți postul, că cu mâncare de postă sunt destule acum. Să coc roșiile și ardei și castravețe și de toate, și pepeni și ce vreți. E cel mai ușor post al Maicii Domnului. Pentru că, uite, e cald frumos, rodesc grădinile noastre, toate sunt pline de rod. Și atunci și tu, ca și om, ca și credincios, să fii plin de rod, să fii plin de dragoste, de bunătate și de înțelepciune, de trăire frumoasă. Umpleți-vă de Duh Sfânt, că ceea ce văzut de dumneavoastră, eu aia îmi doresc eu. Și aia fac și eu, și mă lupt în toate puterile. Să nu credeți că văzând numai așa, că ne-o venim mie sau am citit pe undeva. Nu! Și noi trecem tot așa. Sau vedeți dumneavoastră, vine doctorul și spune, vezi că nu mai poți posti. De 20 de ani, îmi spune și mie doctorul. De 20 de ani îmi spune, părinte, stareț, dumneata nu mai poți posti, că mori. Și nu mor, Domnul, uite, sunt fața dumneavoastră. Nu, vă vorbesc dumneavoastră. Nu, îți mor? Nu. Nu omoară postul, de asta vă spun. Eu nu vă spun din carte, vă spun din trăire, dragii mei, și trece și greu. Când îți spune doctorul că nu mai poți posti, apoi să știi că ți-e greu. Să știi că chiar că nu mai poți posti. Da, uite, eu nu mi-am pus încrederea în mine. Numai în Domnul Hristos, în Maica Domnului, în Sfântul Dimitrie și în toți sfinții din biserica noastră. Că dacă nu i-aș fi chemat să-mi vie în ajutor, nu puteam nici eu să mai fac. Eu eram gata. Nu-i așa? Și uite că nu. Că postul îți dă putere, îți dă putere să biruiești și să faci niște lucruri care îți peste firea ta. Tu nu le mai poți face. Și atunci postul te întărește și îți dă puterea asta. Vedeți că duhovnicii dumneavoastră vă dau dezlegare. Părinții și ei au boli. Și ei au neputințe. Păi dacă vine la mine unul care e bolnav ca mine, păi eu nu-l înțeleg? Păi când mă uit la el, mă dă lacrimile. Și zic, așa că nu pot, știu. Păi de unde să știu? Știu de pe mine. Eu știu de neputința care o am pe mine, nu din altă parte. Și plâng cu el, nu-i așa, și ne mângâiem acolo la spovedanie, și dacă poți, fă ceva. Dacă nu, uite, Părintele îți dă deslegare. Du-te. Și să vedeți dumneavoastră, când le dau deslegare, țin postul și nu-i doare nimic. Când nu-l desleg, mănâncă și îl doare toate. Nu, cum vine asta? Că parcă zici că tot pe toți. Nu, cred că așa le vrea Dumnezeu. Știi? Ne vrea să ne smerim, ne vrea să ne rugăm, ne vrea să fim nu cuminți în fața Lui. Ne vrea Dumnezeu plăcuți Lui acolo. Dragii mei, cercetați-vă duhovnicii, cercetați mănăstirile și bisericile.
pentru că sunt locuri unde omul poate scăpa de duhuri necurate, de boli, de greutăți multe. Că în altă parte nu mai scăp. De ce în locurile astea pot scăpa? Acolo e Hristos. La fiecare Sfântă Liturghie, Părintele, prin Harul Duhului Sfânt, îl aduce pe Hristos prezent în mijlocul nostru. Dezleagă păcatele, te împărtășești cu trupul și sângele Lui și dacă ai greutăți, nu e așa că te bucuri că te întâlnești cu Hristos, cum să nu te bucuri? Nu e așa că te bucuri că vii la mănăstire și te întâlnești cu Măicuța Domnului, cum să nu te bucuri? Și ne întâlnim cu Sfinții din biserica noastră. Pe urmă te întâlnești cu duhovnicul tău, cu preoții și ne putem bucura unul de celălalt. Dumneavoastră să ne pomeniți în rugăciunile dumneavoastră și noi să ne vă pomenim cu drag în rugăciunile noastre. Tot cu drag, la fiecare slujbă, pentru că călugărul seara și dimineața bate toaca, trage clopotele, se îmbracă ca soldatul, își ia mătănile, uite aici sulița sau sabia, vedeți, al Duhului Sfânt, și ia armura pe el, dulama și rasa, și culionul și camelapca, și să îmbrăcați ca soldați, uite așa, și să duc și fac mătănii și fac închinăciuni și rugăciuni și să roagă pentru ei personal și pentru toată lumea care vine la o mănăstire sau la o biserică. Ăsta e călugărul. Să știți, un călugăr e prezent când îl strigă Dumnezeu. Ia uitați-vă în Vechiul Testament când striga Domnul Hristos către un profet, cum striga profetul sau prorocul. Iată-mă, Doamne, sunt aici. Și așa îi strigă pe călugări. Știi, Părinte Nectare, sau Părinte Antonie, sau Părinte Emanuel. Unde ești? Sunt prezent. Sunt aici. Îmi fac datoria la mănăstire, pentru că am de rugat pentru mine, pentru păcatele mele, pentru neamul meu și chiar pentru toți oamenii care vin. Voi toți sunteți neamul meu. Să știți lucrul ăsta înseamnă neamul meu. Neamul meu nu înseamnă numai cei care m-au născut. Și numai cei că... Nu numai ăla e neamul meu. În momentul când m-am mirotonit și am devenit preot și duhovnic, neamul meu sunteți voi toți. Voi sunteți neamul meu. Și eu trebuie să mântuiesc neamul meu. Adică neamul meu omenesc. Trup și suflet. Trebuie mântuit. Atunci ne luptăm din toate puterile și parții de păcatele, să profilul să ne dăm, să ne inspirăm, să fim să paracliți în fiecare țară. Poate aveți servicii. Dacă te duci la paracliți din toate puterile, a doua zi ești odihnit la servicii. Dar dacă te duci și te culci, să vezi că a doua zi ești mai obosit. Îți spui eu de acum, să știi lucrul ăsta. Pentru că rugăciunea și paraclisul te odihnește. Alungă obosala de pe tine și alungă duhurile necurate, alungă greutățile de pe tine. Și atunci, du-te la slujbă și la paraclis ca să iei Maica Domnului greutatea de pe tine. Ca să nu mai fie așa de obosit. Să știți că și noi câteodată mai zicem de aici, vai că ce obosit, hai să mergem la slujbă, că acolo te odihnești. Și mergem și cântăm la Maica Domnului și după ce am cântat așa de odihnit suntem și așa de bine ne simțim că ne-am dus la mama. Noi fiind copiii Maicii Domnului, ne întâlnim cu mama cea dragă. Cu mama te strigă pe nume, te cheamă. Nu-i așa? Și știți cum îi strigăm noi la Maica Domnului? Bucură-te cea plină de har, Marie, Domnul este cu tine. Păi cel mai frumos cuvânt și cea mai frumoasă urare și cea mai frumoasă binecuvântare care putem da noi, Maicii Domnului, să strigăm ca Arhanghelul, că așa i-a strigat Arhanghelul Gabriel. Și noi strigăm ca Arhanghelul. Și atunci Maica Domnului ne va striga și ea nouă. Să știți, o să zică, bucurați-vă și voi. Dar haideți lângă mine. Postiți și voi cu mine. Rugați-vă și voi cu mine. Nu-i așa? Plângeți și voi cu mine. Și faceți mătării și faceți rugăciuni împreună cu mine, cu mama. Nu-i așa?
cu mama lui Dumnezeu sau Maica Domnului. Că de asta are denumirea asta mare, cinstea asta care i-a dat-o Domnul Hristos, să o fie numită Maica Domnului. Și atunci, altă femeie nu mai putem numi Maica Domnului, sau mama noastră tuturor, mama durerilor, dar mama bucuriei, că ea știe și durerile, dar le știe și bucuriile, să știți, toate le știe. Și suferințele, că trecut, cum trecem noi, cum trec acum toate mamele. Ea e mama mamelor, ea e mama bucuriei, ea e mama durerilor, ea e mama suferințelor și te ridică. Că dacă ai bucurie, te ține și să roagă să te ție bucuria cât mai mult. Dacă ai durere, plânge cu tine și să roagă cu tine. Și nu ești singur. Vedeți, noi nu suntem singuri, suntem cu Maica Domnului, suntem cu Sfinții și suntem cu părinții noștri și cu duhovnicii noștri dragi. Și noi zicem că suntem cu credincioșii noștri dragi. Dumneavoastră sunteți credincioșii noștri dragi. Acum toate florile sunt frumoase, tot ce a făcut Dumnezeu pe fața pământului, dar credincioșii lui Dumnezeu sunt cei mai frumoși. Pentru că ei se roagă, ei postesc, fac închinăciuni, vin la biserică, dau lacrimi, știu să ierte. Vedeți? De asta sunteți frumoși. Inimă frumoasă, minte frumoasă, ochișori frumoși și gură frumoasă, că știe să binecuvinteze, știe să se roage, știe să ierte. Și atunci sunteți frumoși. Și n-am decât să vă dăruiesc și să vă doresc de aici, din fața altarului, să fiți frumoși și plăcuți, copiii Maicii Domnului, florile cele frumoase din grădina Maicii Domnului. Că așa spune că România e grădina Maicii Domnului. O biserică sau o mănăstire e tot grădina Maicii Domnului. Eu zic așa, hai fă și mintea ta și inima ta, o grădina Maicii Domnului, plină cu flori. Cu floarea iertării, cu floarea rugăciunii, cu floarea lacrimii, nu-i așa, stropită cu floarea lacrimii, așa, cu floarea binecuvântării, cu lauda lui Dumnezeu, cu credință frumoasă, uite așa mic. Și te faci o grădină, la oricare ne-am uitat, e o grădină a Maicii Domnului. Eu asta vă doresc să fiți copiii Maicii Domnului și grădina Maicii Domnului. Florile Maicii Domnului, să puie Maica Domnului mâna pe voi și să zică, dragul mami, o, ce frumos ești, ce frumos te rogi și că știi să ierți și uite că sameni cu mama, că și mama e greu, nu-i așa? Și ție e greu, dar și lui mama e greu. Și atunci noi suntem în corul Maicii Domnului sau în gruparea Maicii Domnului, acolo suntem cu Maica Domnului împreună, știi? Suferă mama, suferim și noi. Plânge mama, plângem și noi. Se bucură mama, ne bucurăm și noi. Strălucește mama, ai să strălucești și tu. Vedeți, mama? Și pune coroană pe capul Maicii Domnului și încoronată de Sfânta Trăime. Și Maica Domnului ar să vie să puie coroană pe capul vostru. Hai, dragul mami, să spui și o coroană, că m-ai căutat că te-ai trăit pe pământ. Te-ai rugat, ai postit, m-ai chemat în ajutor. Și fiecare floare de pe coroană, una înseamnă răbdare, aia înseamnă rugăciune, aia înseamnă blândețe, aia înseamnă dragoste. Deci toate florile au câte o denumire pe coroana de pe capul tău. Și atunci să te bucuri că îți dă Maica Domnului coroana aia, pentru că și tu ai dorit-o și ai pus-o aia. Eu vă zic multă sănătate, un post binecuvântat, să vă fie ușor, că-i postul Maicii Domnului, iubiți-o pe Maica Domnului mult, haideți la Paraclis și vă așteptăm duminica viitoare, că duminica viitoare va fi prohodul Maicii Domnului, seara, că lunii adormirea Maicii Domnului, să fie plin. Vedeți că acolo dinapoi Părintele are cărți cu prohodul Maicii Domnului. Să vă cumpărați, să cântați cu noi, să intrați în corul îngerilor, în corul sfinților, că cu călugării aici din mănăstire,
cântă îngerii și sfinții, și cântă credincioșii și cei cuminți și cei care o îndrăgesc pe Maica Domnului. Atunci luați-vă câte o cărticică, uite câte 20-30 să fiți la o carte și să cântăm toți frumos corul îngerești și omenești și ale preoților și ale arhireilor, ale celor dragi Maicii Domnului să cânte, să cântăm frumos ca să se bucure Maica Domnului că l-a dus pe Domnul Hristos să ne mântuiască. Iată, Doamne, că toți oamenii de pe pământ te slăvesc și se bucură și uite mă laudă și pentru dragostea care o ai față de mine, iartă-i, Doamne, și ai milă de ei și ridică-i din starea lor căzută, ai milă de ei, dă-le putere să poată birui greutățile lumii, să ajungă aici în rai, unde nu-i durere, cum de ce, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Amin.